Salutare tuturor, o să ne jucăm cu vecinul meu, adică ăsta, Ștefan tot 12. Hai ne jucăm o hartă care trebuie să supraviețuim. Ne jucăm Roblox și vedem ce mapă ne dă să supraviețuim. El este aici. Unde ești, bă? Da, eu sunt așa mai mic. Bunișoarce pe mine. Nu uitați să vă abonați, să dați un subscribe. Asta este harta. Pe mine o cheamă Max Infinit, cu 2 de T. Chiar dacă o să-mi schimb contul, bla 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 și bla. Uitați-vă la tipul ăsta. Cât de tare. Din păcate eu nu am Robux. O să-l arunc pe... O să arunc pe băiatul ăsta. L-am aruncat, a murit și eu, super. Ei, el încheie acolo. Da, e foarte ciudat. Da. Mega ciudat. Deci mi s-a mai întâmplat eu să nu filmez. Dar mai începe o dată harta asta? Da, n-a supraviețuit nimeni, din păcate. Ăla s-a aruncat. Unde ești, Ștefan? Da. Asta e aici. Cam cu puțină. Sunt lângă el. Tururu, tururu. Da, aici deci ar trebui prietenul meu să vină după mine aici să stăm. Aici e cel mai bun loc. Da. Cel mai bun loc. Zici tu ceva. Aici. Păi aici ziceam și eu. Da, zici tu ceva, că... Ce să ne zic? Ură, să ne urcăm sus. Eu mă duc cu tractorul. Chiar să mișcă? Da. Eu conduc, că sunt youtuber. Hai! Băi, ăsta ne duce la plinire. Da. Hai să ne urcăm pe ordinea asta. Da, stai zic. Mă. Oh, nu. Dai. Deci stai, vină tu după mine. Unde ești? Deci nu vă duceți acolo. Ia să-mi cadou de aici. Uite-te aici. Aici sunt eu. Bă, deci nu e bine dacă tu duci acolo. Dacă cade o daie, ai murit. Bra, deci coboară de acolo. Ai murit? Bravo. Eu sunt în viață. Mă mergem pe aici și noi pe cart. Băi. Au. Ai murit? Nu. Da. A. Ai tot? Da, aici puteți. Aici cine sunt? Ăia care s-au jucat cei mai mult și dacă eu pot să-l întrec pe ăsta, ăla care are cu 1. Din păcate el nu e. De ce eu nu sunt aici? Păi că n-ai câștigat. Și eu trebuia să nu... Eu nu trebuia să mă urc aici. Trist. Dar cum te-ai urcat? Da, pe asta. Oh my god. Mai vedem, dacă se termină azi. Stau și eu pe fon aici. Cred că nu pot să mă uit la... Uite-mă pe mine. Uite că... Eu sunt sus. Mă uit la hartă. Mă ușu. Cum a ajuns. Stai. Poate sunt și eu. Dacă mai câștigi meciul ăsta. Nu sări. Stai un pic să te văd. Da, te văd. Nu mai stări. Bă, asta... Oh my god, cum arată mapa. Da, e cel mai enervant. Da, în următorul videoclip... Deci 15%. Deci el, prietenul meu, are 15% baterie. Carcator. Deci și eu. Dar tu unde ești? Te-am văzut, acolo sus. Am sărit de acolo. Păi hai, cum ar fi să... Să-i uităm într-un carcator.
Revenim. Pe amare. Am revenit. Dai mă uit. Și eu am reexistat. Eu sunt ultimul. Bine. Am revenit, numai i-am dat un încărcător să-ți bagi telefonul. Să mă vedeți că sunt aici pe listă. Deci dacă vreți puteți să intrați și vă. Am câștigat de 5 ori. Când eu am stat doar de 2 ori. Și eu sunt acolo la 1. Nu știu Păi stai să ne uităm. Unde ești tu? deloc. Păi nu mai sunt nicio. Fantastic. Bravo. Hai vedem ce mai. Mamă, benzenerie. Eu mă duc să mă urc într-un tir. Dacă Nu, am să- e tirul meu. Lasă-mă să mă urc eu în tirul. Bine, eu Nu. să descurcă. Hai că urc. Oh, și eu am unul. Ei, eu trebuie să conduc. Gata. Ce zic astea se plimbă. Mamă, uite, știu unde să ne urcăm. Ei, știi că putem să stăm Mașina împreună? ce? Știu. Oh, mașini? Eu mă duc acolo sus. Da, chiar că... Da, e bine dacă... Mamă, cred că e avalanță sau e, nu știu, Nu, eu o sunt tornado. tornadă, dacă au murit deja unul. Băi, nu, Doamne. nu pe acolo, pe aici. De Da, ce? și stai vedem ce e asta. Jos. Mamă, Mamă, tu nu mai ai viață. Jos, nu te urca. asta vreau să fac jos. Am murit. Bă, deci, știi unde trebuie să stăm? Eu am murit, din păcate. Mamă, uite-l pe Max. Mamă, ăsta cred că are Robux. Nu știu de el. El, da. Bă, știi câtă Eu nu mai baterie sunt am? aici. 39. Deci, s-a încărcat în 2 secunde. Deci el are un Vrei telefon. să zic ceva? Vrei să zic ceva? Da, zi. Niște. Odată mi-a arătat telefonul că am 3% era încărcat. Deci era... L-am închis de tot și mi-a arătat că am 82. 82. păcălit telefonul ăsta. Da. Deci are... Vasă mi-a făcut un vas. Eu zic că eu o să supraviețuiesc. Eu stau aici cu fetele. E după mea. Știi unde sunt eu? Aici. Eu stau aici cu fetele. Bă, nu vin să nu cazi. Uite, unde sunt eu? Da, eu te văd. Ia... Stai, nu te văd. Ei, eu mă văd pe mână. Mamă, deci Eu stau pe aici. e posibil să supraviețuiesc. Și am murit. Din nou. Foarte ciudat. Era în chel. Și am rezistat. Habar nu am unde sunt. Gata, m-am găsit. Da, ești acolo. Deci Acum unii băieți o să- spun niște nume, sper să nu vină unul cu... Eu mă omor nume. ca să am 100% bătărie în viața mea. Bine? Mamă. Tu ești la listă? Vin și eu. Da. Hai că nu mai ești la listă. Nu ești. Știu Deci că trebuie să- niciodată n-am fost. Wow! Nu-mi place asta, o urăsc. Stai, lasă-mi mașinuța. Nu. Eu vreau aia roșie. Eu am luat-o pe asta. Nu uite. tot. Da. Revin. Am revenit din nou. Like-uri și întreabă-mă pe poliție. Da, nu uitați să dați un like din nou. Mă joc un vecin de-a meu care e fix lângă mine. Da, eu aș vrea să mă susțineți să văd că am avea 6 abonați. Iar eu am zburat. Da, cam acesta a fost videoclipul. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Pa, pa! Hai!